Bun găsit, dragilor! De această dată la o citire generală. O citire generală pentru aceia dintre voi care sunteți într-un impas cu relația pe care o aveți și ați dori să știți ce simte, ce gândește persoana la care vă gândiți în acest moment legat de voi, de evoluția relației voastre. Haideți să vedem mai întâi ce ne pot spune cărțile despre emoțiile voastre, cam care este starea voastră acum. Este o modalitate prin care să vedeți dacă este o citire pentru voi sau nu. Ei bine, din ceea ce văd eu aici, sunteți oarecum împăcați cu starea existentă sau stadiul relației în care sunteți voi acum. Vedem că aveți de-a face cu o persoană care nu este foarte constantă sau ca și prezență foarte constantă în viața voastră. Poate nu știți încă sigur dacă veți fi sau nu veți fi împreună, poate sunt momente în care vă întâlniți, dar lucrurile nu sunt certe între voi. Există totuși aici bucuria faptului că vă vedeți din când în când, deși încrederea, aș spune că îți lipsește sau nu este foarte mare încredere în persoana pe care tu o ai. Ei bine, vedem cavalerul de cupe care ne spune că este aici romantism, poate sunt vorbe frumoase care se spun între voi, există și acea pasiune, conexiune care vă leagă unul de celălalt, dar cel mai probabil pentru unii dintre voi există acolo o ispită între tine și persoana ta, posibil o a treia energie care pe tine cel puțin te obosește foarte, foarte tare. Poate de aici și neîncrederea pe care tu o manifesti vis-a-vis de această persoană, e posibil ca și neclaritatea vis-a-vis de viitorul relației tale să vină tot de aici, pentru că nu știi care va fi alegerea finală. Poate te gândești că alegerea va merge către persoana care a apărut între voi sau nu. Acum depinde foarte tare cum rezonați cu cele spuse. Mă repet, chiar dacă este o citire pentru aceia dintre voi care vă aflați într-un impas, n-are cum să se potrivească tuturor. Așa că luați din context doar ceea ce rezonează cu situația voastră. Dar haideți să vedem ce simte, ce gândește persoana voastră în legătură cu situația relației. Vedem aici că sunt ceva îngrijorări legate de alegerea pe care o are de făcut. Deci cumva existența unei alegeri este și în citirea legată de persoana la care te gândești. Cel mai probabil această persoană își dorește un timp de gândire. Da, apar aici două regine. Se pare că una e regina inimii și una pofta. Dragilor, vedem diavolul și regina de bâte pe unul lângă altul, cumva îmi spun clar că există acolo o tentație foarte mare către această regină de bâte, dar vedem că totuși sunt multe semne de întrebare și vis-a-vis de voi, pentru că voi sunteți persoana care îi oferiți iubirea adevărată. Se pare că și persoana ta este la momentul ăsta foarte, foarte confuză și nu știe ce decizie să ia. Așadar, cred că este genul de persoană care vine și către tine cu vorbe frumoase, cu dorința de a fi totul bine, dar în același timp tu simți că există și dincolo, poate pentru unii dintre voi, nu știu, poate vedeți că e o obsesie acolo, poate că e ca o ispită puternică persoana cealaltă. Sunt sigură că voi aveți cumva o percepție despre ceea ce se întâmplă acolo. Împăratul și împărăteasa aici, în etalarea sa, mi-arată concepția legată de voi doi. Este posibil ca acest om să vadă
perechea perfectă, potrivită între tine și între voi doi, vede compatibilitatea, vede, da, că ați putea forma acel cuplu ideal. Dar există probabil o lipsă de control și de partea cealaltă. Iată, treiul de monede aici ne arată clar prezența a 3 energii și ca să ne confirme, da, încă o dată, cărțile au arătat și treiul de cupe. Dragilor, aș spune că persoanei tale îi este teamă că ar putea să ia cumva o decizie, să spunem așa, de a rămâne cumva în acest trio. Probabil frica vine din faptul că nu știe dacă ar putea face față acestei situații. Ei bine, soarele aici mi arată clar că persoana ta, la momentul ăsta, exact așa se simte fericit sau fericită, pentru că putem vorbi, bineînțeles, și de prezența unei poate fi o decizie legată de o femeie, dacă ești bărbat și te uiți la această etalare. Dragii mei, e destul de complicată situația, cel puțin în acest moment, din ceea ce văd eu. Persoana ta este indecisă, vede perfecțiunea pe care o puteți avea ca și cuplu între tine și el sau ea, dar în același timp există și de partea cealaltă ispita aceasta pe care o are din partea celei de-a treia persoane. Haideți să vedem ce v-ar spune în acest moment persoana la care voi vă gândiți. Aș dori să simtă așa cum a mai simțit înainte vis-a-vis de voi. Își amintește detaliile acelei zile, probabil există o zi marcantă în istoria relației voastre pe care și-o amintește în fiecare detaliu. Se pare că această persoană crede, cel puțin la acest moment, că ar fi bine să vă lăsați, să renunțați cumva unul la celălalt, dar în același timp și-ar dori să împărtășească cu tine niște vești bune pe care le are și cumva se chinuie, poate zi de zi, să te uite. Deci, cumva văd aici o persoană cu care tu ai de-a face, prinsă între două energii la care efectiv nu poate renunța. Deci, cumva, parcă omul ăsta și-ar dori, dacă se poate, să fie în combinația asta și tu și cealaltă persoană. Deci, parcă totul este așa, la nivel... nici nu știu cum să-i spun, da, ciudat, dar se întâmplă. Haideți să vedem un pic despre ce poate fi vorba și ca și sfat din partea îngerilor romantici pentru voi. E nevoie să vă cunoașteți mai bine unul pe celălalt. Te-ar ajuta o rugăciune, te-ar ajuta poate o chemare a sufletului tău pereche, rugăciuni, afirmații care te pot ajuta în vederea eliberării, să spunem, în sufletului tău pereche. Vedem aici că sunt și multe concepții, credințe asupra cărora voi nu vă înțelegeți, dar îngerii îți transmit să ai încredere. Să ai încredere că situația asta se poate rezolva într-un final. Bănuiesc că de-aia ai și rămas așa în situație, pentru că totuși crezi că se poate rezolva ceva până la urmă. Haideți să vedem un pic despre ce e vorba și din tarotul inimii. Vedem aici că avem de-a face cu cineva care i-ar plăcea să conducă, să se facă doar ca el sau ca ea. E vorba de un împărat care probabil își dorește aici să manipuleze lucrurile exact așa cum vrea el sau ea. Își dorește ca lucrurile să stea în modalitatea în care vede el sau ea lucrurile.
dar lucrurile se vor schimba pentru că cineva aici, în situația voastră, va avea capacitatea să se pună în poziția celuilalt și să schimbe puțin perspectiva despre această relație și situație. Da, deci împăratul ăsta e clar că refuză să vadă adevărul, refuză să vadă situația exact așa cum este, dar acest lucru se va încheia, ne spun nouă cărțile. Probabil încheierea va aduce cu sine și schimbarea perspectivei legat de această relație. Cineva vine să îți dăruiască, cel mai probabil, inima sa. Cumva înțeleg că are loc o vindecare, o alegere din partea partenerului sau a partenerei tale. Iată gânditorul. E clar că va sta să analizeze foarte mult situația și cel mai probabil va fi alegerea de a se împăca cu tine, de a rămâne, să spunem, să faceți acel cuplu, împăratul și împărăteasa, da? Cuplu ideal, perfect, cel puțin în viziunea sa. E vorba de vindecarea acestei relații. Poate nimic n-a fost întâmplător, poate a fost menit să treceți printr-o astfel de situație ca voi să puteți să vindecați tot ceea ce ar putea însemna diavolul acela acolo. Poate a fost o lecție de viață pentru partenerul sau partenera ta, tocmai pentru a te valorifica mult mai mult decât a făcut-o până în acest moment. Se pare că lucrurile se vor schimba. Se vor schimba datorită faptului că cineva schimbă credințele despre cum ar trebui să meargă relația asta și cum ar trebui să fie o relație între un împărat și o împărăteasă. Așadar, dragilor, așteptați-vă la o alegere cât de curând posibil, o împăcare între tine și această persoană. O discuție de la inimă la inimă v-ar ajuta să vă puteți spune unul altuia exact ceea ce simțiți. Sper că v-a plăcut etalarea și aștept în comentarii să-mi povestiți cum rezonați cu ea. Pa, pa!